Salutare tuturor, eu sunt Caleb, iar astăzi ne vom juca Heroes of the Storm. Acesta este primul episod pe canalul meu și în general o să mă joc Heroes of the Storm, Hearthstone și poate și LOL, pentru că sunt jocurile mele preferate. O secundă să-mi dau să intru mai încet. Ok, cred că este în regulă. Este prima oară când vă juca cu Gazlowe, așa că să nu mă judecați prea mult. Da. Și ideea este că mereu mi-am dorit să îmi fac un canal de YouTube și să mă joc jocurile astea, pentru că, nu știu, îmi place să mă joc, așa că m-am gândit să împart și cu voi. Vă zic din start, nu sunt profesionist, mă consider un noob. Și asta e, adică dacă nu puteți suporta că vă uitați la gameplay-urile lui noob, nu vă uitați. I don't give a fuck. Da. Dragonshire aparent. E ok, hai să vedem cât de rău o să jucăm. O să fie interesant. Avem o echipă destul de puternică, acum o să vedem și ce are echipa adversă. Cel mai mult vreau să pic contra lui Nova sau Zeratul. Hai, încarcă-te, hai să încarcă destul de repede. Ca să vă întrebați, eu sunt main Illidan și m-am gândit să încerc ceva nou. Ok, să vedem ce sunt talentele. Chiar nu știu. Mai întâi să luăm și un golem să facem specialist. Și bonus că să mă duc solo bot ca orice alt specialist. Hai să punem 3, I guess. Și, ok, o să mă duc cu Kerrigan. Mi-am pus mount-ul greșit. Ok, pare interesant, să vedem. Wow. Da, cred că m-am cam prins care sunt abilitățile cu Gazlowe. Cred. Acum cum ne vom descurca. Hai. Aproape de un First Blood. Ok, să ne facem și treaba de specialist și să încercăm să pușăm. Da, n-a fost chiar plănuit. Destul de greu cu Gazlowe. Hai să luăm shrine-urile, da. E preferat să nu ne deranjeze nimeni. Asta e periculos. Ok, puteți să-l aveți. Bănuiesc că voi vreți mai mult decât mine. Kerrigan s-a dus pe pulă. Greu rău fără mana. Reina. Da. Aparent sunt bun doar ca specialist, în rest nu prea, nu. Descurc în teamfighter și chestii astea. Frumos. Cum? Deci chiar nu înțeleg ce s-a întâmplat acolo. Da. Nu văd asta fiind un meci foarte promițător. Cred că o să mă duc pe mid până la urmă. Ce face trade? Aha.
Fac. Da. Greuți Gaslow. Dar să nu disperăm. Că și mai rău. Wow, s-a pișat rău Reina pe mine. Aha, am înțeles că se pune kill-ul. Ok, cred că am cam prins ideea. Dar sunt iar din nou destul de low. Cred că aici. Dacă vă jucați low, nu știu, mi se pare că Gaslow seamănă cu Heimerdinger. Datorită turetelor pe care bănuiesc că le-am pus foarte prost. Dar nu, ce să-și facem? Hai de viața mea. Nu e deloc bine. Talentul. Multiple. Ok, bănuiesc că asta ne-ar ajuta. Wow. Periculos rău băiatul ăsta. Nu știu ce să fac. Da, mă duc cu Reiner, mă fute rău. Hai că se poate să câștigăm asta. Ok, la 5 de mii de descurcăm. Hai, Reiner vs Reiner, frații proștii. La shrine-uri, aș putea să ajut pe top, dar nu prea, pentru că... Na. Ok, acum că Reiner nu mai este aici, poate putem farma. M-am spus rău și tai-că s-a acum. Na, nu mai scap de asta. Da, era clar. Hai, măcar am făcut un kill. Trebuie să fiu foarte atenți acum să nu ia dragonul, pentru că dacă l-au luat am belit-o rău. Fritzl, Kerrigan, Reiner, cu aici, că faci? Ok, am capturat topul, deci situația e mai ok. Greu rău. Ok, damage-ul destul de mare, mai ales că e și slow. Păcat că este timerul de vreo. Are cineva aici aparent. Nu mă bag, man. Vai, ce-am ratat asta. Vai, asta e belită rău. Da, deci aparent eu sunt doar specialist, în rest nu prea mai pot să fac nimic. Da, am ratat mizerabil. Și mă gândesc așa că mă fac gărzi din primul meu meci. Hai cu ușa de Reiner. Hai, așa, ok, să zicem că a fost orb. Nu te bate, căcat. E ok, aparent. Vala, ține mid-ul că te fut. L-am omorât aproape de echipa, bine asta. Dar din nefericire ăștia au Illidan și Illidan după mi se pare cel mai OP erou.
Hai cu push-ul, hai cu push-ul. Da, Ghezul e destul de bun ca push, dar până vine Illidan care să ne fută rău de tot. Nu înțeleg de ce că stau aici. Deci, eroul ăsta e cel mai bun change din tot jocul. Și numai că mă mănâncă rău. Oh, s-a pușat frumos aici. Hai, dă link, dă link. Dă-le, dă-le tare. Măcar dacă mor să știu că am făcut ceva ca lumea. Și nici măcar n-a picat asta, băga mi-a șpula. Sunt și în urmă. Nu e prea bine. Kerrigan de la noi se descurcă destul de bine, dar Kerrigan de la ei se descurcă și mai bine. Doar e dragul. Dă-mi speranță să nu se întâmple asta. Îmi pare că văd de domnul business-ul ăsta. Vai ce puși dau fără ăștia. Hai, stați voi ăsta numai, hai, stați ăsta numai. Hai, da, viața mea, deci nici n-am înțeles ce se întâmplă acolo. Cred că am murit de 5 ori. Greu rău cu chestiile. Da, o să mă fac split push pe top. Încă aici am avantaj. Trainer Tati ți-a dat o ultimată de nu se poate. Hai pe Sergen Ciocan. Ok, 2 jos și 1 de la noi. Da, aparent WM merge printr-o singură țintă. Hai, în basic. Bun. Oh, ce am distrus pe fraierii de aici. Hai, 3, 2, 1, bun. Foarte tare cât de mult m-a ajutat ultima ta. Vai de viața mea. Fug, că nu e de bine, e belită rău. Fântână direct Tati. Ok, hai să facem și niște campe. Care să învată deja. Și o să încerc să le fac campa lor, deși e cam periculos și sunt super squishy. Oh, nu, doamne, nu. Dacă mă prinde pe că sunt fiu, gata, s-a dus toată distracția. 2 minute. Așa, Reina, hai, sperie. Oh, cat. Iată. Bă, direct. Topul o duce destul de bine. Se bat mercenarii între ei.
Oh, vai. Oh, stai că se cam low, deși cred că mă bate. Da, gata, nu. Ia. Ok, nu. Căcat, m-a prins. Urât m-a prins. No, m-a făcut de căcat. Hai. Atât de aproape. Trebuie să ne concentrăm, să luăm shrine-urile, dar nu, în pula mea. Vai, ce-a desfăcut la Kirigan. Mir că au pușat așa de puțin cu un singur dragon. Apare nu cel mai deștept din echipa lor, a reușit să-l ia. Fili de mine, te-ai spătul, Hai, așa, frumos, hai. Ăla-i, fraților. Oh, vai, totul în gură de dragon, ce-al de mine lane-urile. Simte furia lui Gaslow. Ia, man, hai. Vrei? Vrei că-ți mai dau? Oh, vai, cât de capula sunt aici. Și turetele mele sunt pula. Vai, deci mi-e rușine cât de prost am jucat meciul ăsta. A fost un meci foarte slab. Hai, Lidane, hai că se poate. Așa. Încerc să nu mai mor așa de repede. Na, legat de canal, o să încerc să postez cât de mult pot. Mi-ar plăcea să postez vreo 2 episoade în fiecare zi. Acum depinde de timpul pe care l-am. Știu că calitatea videoclipului poate nu este foarte bun. Sunt destul de începător la chestia asta. Dar poate să fie bine. Hai, repede. Tu, gura, mă. Oh, frumos așa. Ai cu pușul, tati. Bun. Vai, Sergeant Hammer m-a luat grav la puș. Mi-am fi dat pe ăștia în draci. Hai vala. Ăla-i tati, bravo. Oh, vai. Hai jos cu Illidan. Dă skill în pula mea peste el. Ce-a scăpat muistul. Frumos așa. Să vedem dacă se pice. N-a picat. O, Reina, căcat. Dă mai departe, mersi că mi-a scăpat. Dar vai de pula mea, a scăpat pe drac. Ai, nu, să nu. Vai, cât de greu e Gaslow.
Dă-i, man, dă-i. Dă-i că merită. Dă-i, dracu. Așa, frumos, foarte frumos. Ok. Dacă luăm pe Reina Repet frumos, 4 morți. Și acum hai cu pușul. Direct pe cor. Dar dacă avem și bruiser, ar fi perfect. Hai, Vala, poți să stabili de mai mult încredere în tine. Mort fraierul. De ce build a făcut Illidan? Oh, vai, ce nu balău, ce nu balău. Na, zice cel care are 4 popui cu Gazlow. Dar na. Măcar joc bine cu Illidan, deci nu mă judecați. Ok. Cred că următorul teamfight va fi decisiv. AFK, un AFK la cine este? Illidan să-mi bag pula. Ia Illidan o să ce buildare. Nici Illidan nu sunt prea genial, dar o să-mi fie dor de el. Bun. Oh, vai, gata, sunt mort, n-ar pot să scap de asta. Da, ce pușează căcatul ăla de tureți. Hai, Vala și Illidan, ia să mă. Hai, Illidan, știu că poți. Frumos așa. Ok, mă duc B. Și azi terminăm pe fraieri. Nu pot să cred că o să câștigăm meciul ăsta. Că am fost patetic. Dă-i, lasă-i. GG. Nu, m-au dat jos de pe cap, știi, în gură. Na, frumos, foarte frumos. No, oameni buni, asta a fost primul episod din seria Heroes of the Storm. Îmi pare rău că am jucat așa de prost, promit că nu o să se mai repete. Și dați un subscribe și un like dacă v-a plăcut. Și promit că o să încerc să îmbunătățesc calitatea videoclipurilor și o să joc mai bine pe viitor. V-am pupat, ceau!